Salut, am aici o scurtă poveste despre personajul James Bond, dar despre adevăratul James Bond din viața reală. Și în acest videoclip vă voi vorbi despre cum a luat viața agentul 007. Scriitorul Ian Fleming a fost inspirat de o persoană reală atunci când a creat personajul 007, adică pe James Bond. Fleming fusese un ofițer de informații și era foarte faimos printre prietenii și colegii săi, pentru simplu fapt că avuse numeroase iubite și pentru că îi plăcea luxul și era foarte bun în ceea ce făcea și, bineînțeles, se putea pune pe el drept model pentru spionul James Bond. Dar nu a fost așa. El a ales pe altcineva. Ian Fleming s-a născut într-o familie bogată și a încercat mai multe meserii de-a lungul timpului, înainte de a deveni scriitor. Cam în timpul celui de-al doilea război mondial, Fleming era asistent special al directorului Serviciului de Informații Naval. Fiind în această calitate, scriitorul a luat parte la mai multe operațiuni de spionaj. Fleming a recunoscut că, pentru a-l inventa pe James Bond, s-a bazat pe experiența personală și pe experiența oamenilor pe care i-a cunoscut în timpul războiului. O astfel de cunoștință care l-a impresionat profund pe Fleming a fost un bărbat pe care l-a cunoscut în cazinoul din Estoril, Portugalia, în 1941. Acest om fiind Duško Popov. Totul s-a întâmplat la un joc de baccarat, când Popov a pariat împotriva unui adversar foarte bogat care fugise din Germania nazistă. În acea seară, Popov avea la el $40.000 care aparțineau guvernului britanic. Popov și-a înfruntat adversarul și a pus $40.000 pe masă, dar într-un mod provocator. Era o sumă aproximativ de 10 ori mai mare decât câștigul anual al unui om obișnuit în acea vreme, din vremea anilor 40. În întregul cazino s-a așternut o liniște perfectă, iar adversarul lui Popov s-a intimidat și s-a retras ușor, elegant, din joc. Această întâmplare în romanul lui Fleming s-a transformat în decorul impresionant al cazinoului Royal. Misiunea lui Fleming ca ofițer de informații era să-l însoțească pe Popov în mod direct, ca escortă. Bine, eu nu am citit romanul, din păcate, dar îmi pot imagina din film secvențe. Trecutul lui Popov explică de ce a câștigat partida. Dușan sau Duško Popov s-a născut în Serbia într-o familie bogată, lucru care i-a adus multe privilegii. A fost educat în instituții de prestigiu și a luat licența în drept și mai târziu și-a fondat propria companie. Vorbea fluent germană și avea mai multe cunoștințe suspuse în Germania, dar acele cunoștințe îi cam disprețuiau în secret pe naziști. Prin faptul că a avut bani de mic și prieteni cunoscuți, era mult mai degajat în anumite situații, de exemplu cum a fost situația din cazino. Între timp, Popov s-a infiltrat în serviciul de informații nazist, bineînțeles prin intermediul cunoștințelor lui suspuse în sistemul german. La începutul celui de-al doilea război mondial, știind că cea mai bună cale de a-și învinge inamicul este să-l studieze de aproape. Atunci, fiind ofițer de informații iugoslav, a reușit să se angajeze la serviciul german de informații Abwehr, ca spion german. Abwehr a fost un serviciu de informații și contrainformații al armatei, ce funcționa pe lângă marele stat major german. Scoțându-l un om de încredere, serviciul de informații Abwehr l-a instruit și i-a dat numele de cod Ivan. Dar după ce a fost antrenat și i s-a permis să ia parte la misiuni, Popov a plecat la Londra, unde acolo le-a oferit britanicilor ajutorul său în a înfrânge Axa. La început, britanicii erau puțin sceptici, dar până la urmă au decis să-l angajeze pe Popov la oficiul de control al pașapoartelor. La acea vreme, oficiul era plin de agenți MI6, bineînțeles toți fiind sub acoperire. Popov s-a dovedit un agent de încredere și a primit numele de cod Tricycle. Jocul dublu al lui Popov s-a dovedit important în înfrângerea naziștilor. Germanii îl însărcinau să afle informații despre englezi, apoi englezii ofereau lui Popov informații false pe care acesta le trimitea germanilor. Germanii erau convinși că Popov era un spion de succes, fără să-și închipuie că primeau informații false despre operațiunile cheie ale aliaților. El, în acel moment, deja era dublu spion. Cea mai mare contribuție a lui Popov a fost să-i convingă pe germani că invazia aliată din Europa nu avea să aibă loc în Normandia, ci la Calais. Astfel, multe dintre forțele lui Adolf au fost ținute departe de plajele pe care au debarcat mai târziu trupele aliate. Viața luxoasă din America. Germanii nu s-au îndoit niciodată de Duško Popov, deși acesta le sabota constant, dar constant operațiunile. Însă se pare că a existat o națiune a cărei încredere nu prea a reușit să o câștige.
În 1941, Serviciul de Informații Abwehr l-a trimis pe Popov în America ca să adune informații și să înființeze o rețea de spioni. I s-a dat o listă cu cereri de informații, inclusiv despre capacitățile defensive de la baza navală Pearl Harbor din Hawaii. Ajuns în SUA, Popov a mers direct la FBI și a avertizat pe agenți în legătură cu interesul germanilor față de capacitățile defensive americane. Potrivit Coulter Tripp, spre surprinderea lui Popov, Edgar Hoover, fiind directorul FBI, a refuzat să dea crezare acestor informații, fiind cunoscut faptul că șeful FBI nu avea încredere mai deloc în străini, ceea ce mi se pare destul de corect, mai ales pentru acele vremuri. O altă asemănare între Popov și James Bond este faptul că amândoi erau cu ochii doar după femei. Popov a avut o aventură pasională cu actrița Simone Simon, pe care a întâlnit-o la Paris înainte de război. Se știa că lui Popov îi plăceau luxul și compania femeilor frumoase, dar să fim serios, cui nu i-ar place? După o vreme, Dușco Popov și-a dat seama că americanii nu aveau de gând să coopereze cu el, însă asta nu l-a oprit să folosească banii germanilor, să petreacă alături de celebrități și să schieze în stațiuni montane la modă, după cum se vede și în poză, schia în costum. Când Hoover, șeful FBI, a aflat despre activitățile lui Dușco Popov în America, a amenințat că îl va aresta dacă nu părăsește țara imediat. Cea mai mare ironie privitoare la acest spion uimitor și fermecător este că a fost singurul om care a primit atât Ordinul Imperiului Britanic, cât și Crucea de Fier a Germaniei. Popov a murit din păcate în 1981, după ani de zile de fumat și băut și alte chestii duse în extrem. Ian Fleming a murit înaintea lui, în 1964, din cauza unui infarct. Oricum, datorită lui Dușco Popov, Ian Fleming a scris cea mai uimitoare poveste, după care s-a făcut și un uimitor film, pe care cred că oricum toată lumea îl știe. Dar potrivit altor surse, Ian Fleming s-ar fi inspirat pentru James Bond de la maestrul spion Sir William Samuel, fost pilot militar în primul război mondial, născut în 1897 în Canada. Acesta a emigrat între timp în Marea Britanie, devenind la rândul său soldat în armata regală. Aici el ar fi construit o bază de antrenament numită Camp X, unitate militară unde ar fi fost stabilit însuși scriitorul Ian Fleming. Stephenson a fost soțul unei americance bogate, cu ajutorul căreia ar fi pătruns în cercurile apropiate ale lui Winston Churchill, reușind astfel să înființeze controversata agenție de spionaj CIA. Posibil, dar asemănarea dintre trăirile și întâmplările lui Dușco Popov și personajul 007 este prea uimitoare ca să cred ultima poveste. Eu sunt Ales German, like, abonare și până data viitoare dați un ochi doi pe canal, poate vă mai place ceva. Vă mulțumesc și dacă cumva aveți dorință de conținut, puteți să lăsați un coment.